De ce e greu să lucrezi cu tine sau să te adresezi unui psiholog sau poate altui specialist care să te susțină în momentele dificile? Cum poți face ca lucrurile acestea să devină mai ușoare? În primul rând, trebuie să-ți dorești foarte mult o schimbare. O altă cale pur și simplu nu există decât să faci lucrul ăsta tu. Dacă ai ajuns la această conștientizare, să știi că celelalte procese vor curge mult mai ușor. În momentul în care tu ai luat această decizie, începând cu procesele care se întâmplă în interiorul tău, nu vor întârzia să apară și rezultatele materializate în exterior. După care este nevoie să cauți persoana sau persoanele potrivite care să te susțină în acest proces. Adesea, de unul singur, omul fie nu se descurcă, fie o face, dar durează mult mai mult. Să-ți dau un exemplu mult mai intens în care ai putea să înțelegi asta. Nu vei putea ieși dintr-o relație toxică până, literalmente, nu vei ieși din ea, adică nu vei pleca. La fel cum nu poți executa o operație pe creier atâta timp cât tu ești pacientul, atâta timp cât nu ai omul potrivit care să execute această operație pe creier. Cel puțin în prezent încă nu există posibilitatea ca să-ți faci singur operație pe creier.